Salut și bine am venit, salut, pe canalul Solar Smart România. Eu sunt Dragoș și azi vă un pic despre ce sistem fotovoltaic poți face cu 5600 de lei. Probabil vă întrebați de ce 5600 de lei, o să vă dați seama imediat sau unii deja știu. Am vrut să compar pur și simplu oferta de acțiuni de la Hidroelectrica cu oferta de fotovoltaice, să văd ce pot face cu banii aia. O să vă explic și pro și contra ce înseamnă toată chestia asta. Dacă ne uităm un pic pe bursă, o să vă dau un pic pe ecran așa să vedem. Vedeți că oferta era de 11 milioane de 700 de acțiuni, deja e 15 milioane, s-au vândut până în momentul de față, se vede exact pe ecran aici, vedeți pe contul meu de brokeraj, astfel încât, oferta a fost suprascrisă, cei care au cumpărat acțiuni vor primi mai puțin de 50 de acțiuni, dar nu despre asta e vorba, practic pachetul minim pe care îl puteai lua era de 50 de acțiuni, prețul era pentru retail de ori... 122, 112 lei, da, așa, 5600. Așa am ajuns la oferta asta, să văd, asta am vrut să văd, ce pot face și ce pot lua când cu 5600 de lei. Și acum, înainte de a încep, de a continua, am să vreau în primul rând să te rog să dai subscribe la canal dacă n-ai făcut-o încă, ai undeva aici butonul de subscribe, iar lângă el ai un clopoțel mic pe care le bifa, vei fi notificat de câte ori postez un clip nou. Iar la finalul acestui episod, bineînțeles, dacă ți-a plăcut, nu uita un like, un share, ajută la creșterea comunității din jurul acestui canal și, bineînțeles, la dezvoltarea comunității. Bun, hai să vedem în primul rând cam ce putem lua cu un astfel de sistem. Înainte de asta aș vrea să pun chestiile pro și contra în a lua acțiuni pe bursă la compania Hidroelectrica sau a lua propriul sistem fotovoltaic. Bineînțeles că vorbim de cei care nu au deja un sistem fotovoltaic, pentru că deja dacă ai un sistem fotovoltaic, probabil acțiunile la bursă sunt o variantă bună de a crea mai multe surse de venit pasiv. Deci nu sunt contra sau nu zic că asta e o idee bună sau nu. Trebuie să spun că nu ai nicio treabă cu investiții la bursă, e prima oară când auzi de chestia asta și atunci, fiind începător, sunt șanse mari să pierzi bani, nu să câștigi și nu cred eu că este pasul sau momentul cel mai bun ca să intri pe bursă în momentul ăsta. Ok, acum gândiți-vă la următoarea chestie. Acțiunile Hidroelectrica vă vor da niște dividende. Asta înseamnă profitul din companie, vă vor da vouă ca acționari, da? Și veți lua niște profit lunar, anual, în urma deținerii unor acțiuni la această companie. Asta sună bine până aici. Ceea ce nu înțelegeți voi este faptul că compania este deținută 80% din stat, da? Faptul că este deținută 80% din stat înseamnă că 80% din profituri, dacă ar fi să dea tot profitul s-ar distribui către acționari, 80% din banii se duc către stat. Doar 20% se duc către acționarii care vor deține acțiuni la companie. Chiar și așa lucrurile stau foarte bine, nu ar fi o problemă chestia asta. Dar gândiți-vă că din profitul ăla se mai duc bani și pe salariile imense de multe ori, are unor directori puși politic acolo, nu e vreo acuzație sau ceva, nu e cu dedicație, nu are compania asta. Știm toți că în companie de stat anumite posturi cheie se obțin de anumiți oameni sau că lucrurile sunt menegite prost și atunci faptul că companie de stat îmi ridică și semne de întrebare. Deci cumva din profitul al tău pe care tu ar trebui să-l iei, da? Se mai duce pe cheltuieli de, cu salariile unor angajați prea bine plătiți uneori, cred eu, se mai duce pe transportul curentului, se mai duce pe o groază de chestii pe care tu dacă ți-ai un sistem fotovoltaic, când veni acum în partea cealaltă ca și probe de sistem fotovoltaic, nu le ai. Da? Iarăși m-am uitat la un sistem fotovoltaic foarte, foarte ieftin, pentru că bugetul ăsta de 5600 de lei e foarte, foarte mic, nu mi-a rămas bani și de baterii, dar m-am uitat în primul rând la invertor. Și m-am uitat la invertor și am găsit un invertor de INVT, chiar o marcă bună, de 3 kW. Bineînțeles, iarăși fac o precizare, m-am dus pe un site, m-am uitat la oferta de pe site, e oferta actualizată la zi, nu este ofertă cu prețurile de acum 5 ani sau nu știu ce, dar dacă duceți pe cât de cât, sunt oferte mai bune pe OLX, adică probabil sistemul pe care îl fac eu nou poate fi pe OLX găsit la jumate de preț, da? Adică eu merg pe prețurile de în magazin, noi nouțe și nu pe prețurile din diverse ocazii. Chiar așa m-am uitat la, deci practic am un buget atât de 5600 de lei, un invertor INVT de 3 kW, așa, costă 2000 de lei pentru persoane fizice, vedeți aici prețul 2000 de lei. Deci din 5600, 2000 de lei se duce pe invertor. Apoi m-am uitat la panouri fotovoltaice, m-am uitat foarte mult la mai multe panouri fotovoltaice, uite, să vă arăt când într-un nou link aici vă le arăt pe ecran cel mai bine, panouri fotovoltaice sunt între 960 de lei, 960 de lei 800,
sunt și la 1000, am văzut pe aici, la un moment dat, uite, 1200 chiar, da? Și așa mai departe. M-am uitat la ele, am ales unul care să-mi intre cât de cât în buget, da? Și l-am ales pe ăsta, uite, până aici, de monocristalin, de 460 de W, 798 de lei. Da, uite, mai trebuie calculatorul ăla, din păcate, calculator. Așa, facem un calcul și pentru prețul lui, 798 de lei, da? 798 ori 4, 798 ori 4, egal 3100, da? Plus 2000, cât era invertorul? Uite, așa să fac calcul exact. 2091, 5200. Mai rămâne, oricum mai trebuie, gândiți-vă că mai trebuie, un cablu, o mufă de conectare și așa mai departe. Deci cam asta ar fi sistemul, 5600 de lei, fără baterii. Dacă cum vedeți, că m-am uitat, bineînțeles, m-am uitat la sisteme fotovoltaice cât mai ieftine, m-am uitat la cele care sunt off-grid, da? Nu m-am uitat la cele on-grid. O să mă uit, de exemplu, și la invertoare on-grid, dacă găsim pe aici undeva invertoare on-grid. Dar deja prețul se duc mult mai sus, adică nu găsești pe 2 sau de volți, pe astea nu o să găsești. Așa că nu are rost să ne uităm. Mă uit la un sistem fotovoltaic ieftin, ca să pot să compar mere cu pere, adică să mă încadrez bugetul ăla. Așa, nu mai rămân bani de baterii. Ideea este că chiar dacă nu se recomandă, și bineînțeles că nici eu nu recomand, să pui două baterii de plumb auto sau ceva, în momentul ăsta, eu zic că poți găsi două baterii care să le pui în serie, două baterii de 12V care le pui în serie, doar ca să știi sistemul funcționează. Deci nu poți să zici că stochezi mare, niște baterii mai terminate, nu stochezi în ele energie, da? Dar să știi când cât e curent afară, da, și așa, să țină sistemul cât de cât în funcțiune, adică să nu sardă invertor, să nu se facă niște chestii, da? Dacă scade sumă din voltaj, o să se oprească invertorul, când vine soarele afară și pornește iarăși așa, bagă în baterii, îl menții până ții și niște baterii mai deosebite, faci așa sistemul, da? Deci o ai undeva la 3 kW, iarăși vă să fac calculul la panouri, imediat mă duc. Deci m-am uitat așa că decât să fie compatibil, adică m-am uitat că un astfel de panou era fișa tehnică a lui undeva aici. Fișa tehnică, da? M-am uitat și pe fișa tehnică, am văzut că are undeva la 49-50 de volți, da? Deci m-am uitat la chestia asta, te dau și mai mare pe ecran să vedeți, da? Deci 49 de volți, 49, cam 50 de volți, fac răutând scoscutea la 50 de volți. Merg și 3 panouri, merg și 4 panouri, da? Pentru că invertorul, ca intrare aici undeva, scrie că are MPPT-ul de la 120 de VDC la 450 de VDC, adică de volți. Ok. Adică cu 3 panouri cam face 150 de volți. În maximul lor ar putea să, adică în maximul lor, când e soare, cât de cât face curent. De-aia am și zis că ar merge 4 măcar, ca să fie cât de cât optim. Ca și putere, vedem imediat 460 de W, parcă era ăsta. Dacă nu mai scrie în titlu, nu inventor, mă uitam. Ok, dau back aici la panou, da? 460 de W, da? Iarăși mă duc la calculator, 460 de W. 460 de W. Ori 3. Ori 4, am zis că 4 panouri, am zis că iau în bugetul ăsta. Undeva la 1800, aproape 2 kW. Hai zicem 1800 de W. Da, deci 1,8 kW puterea sistemului, da? Nu v-am zis, nu e un sistem mare, da? Dar pe timp de zi, nu o să țină noaptea, dacă n-ai baterii mai ca lumea, nu o să țină noaptea, nu faci mai nimic cu el noaptea. Dar pe timp de zi îți poate acoperi o parte din consum. Gândește-te că producția asta pe care o faci de consum, de economie la consumul de curent electric, da? Nu e purtătoare de TVA, da? Deci nu, tu când plătești curentul electric, plătești accize, plătești transportul, plătești TVA, plătești o groază de chestii. Adică când plătești 80 de bani pe kilowatt, plătești vreo 25 sau 30 de bani, nu știu, 40 de bani pe kilowatt, restul dublu aproape plătești accize, taxe, TVA și alte chestii, da? Așa. Gândește-te că nu plătești, în momentul în care produci curentul tău, în sistemul tău fotovoltaic, plătești propriul curent, chiar dacă mergi în paralel cu curentul de la rețea, da? Adică nu e nicio problemă, poate să meargă și așa. Și atunci, v-am zis, țin bateriile decât să țină în funcțiune și o să consumi, practic, o să reducă consumul de curent, da? Eu zic că ești mai câștigat așa, da? Mai zis, nu plătești salarii, nu știu ce, la direct, nu știu ce directori, nu plătești ce probleme tehnice care pot apărea în toată rețeaua hidroelectrică, nu plătești toate chestiile astea. Profitul pe care îl faci e profit pur în economie la factura de curent, ca să zic așa. Așa, și v-am zis, e netaxabil, nenimica,
Bineînțeles că plătești taxe când cumperi invertorul și astea că le cumperi, na, cu TVA și așa mai departe. Deși TVA-ul e 5%, ați văzut pe site deja că nu e doar pe site-ul ăsta, ați văzut și pe alte site-uri. Pentru persoane fizice e 5% TVA-ul și pentru altul 19%, pentru persoane juridice 19%, da? Așa, deci oricum mai plătești un TVA foarte mic și la achiziția acestor sisteme. Eu zic că varianta mai bună decât acțiunea hidroelectrică ar fi asta. Acum fiecare decide. Nu există o variantă în adevăr absolut. La fel de bine o să sară probabil hateri în cap să spună că sistemul ăsta fotovoltaic fără baterii, pe care l-am conceput eu, merge doar ziua, da? Merge doar ziua, e fără injecție în rețea, pentru că nu este un viitor off-grid ăsta, care l-am ales ăsta ieftin. Consumă doar ziua, tu ziua ești plecat de acasă la muncă, nu prea consum mult și așa mai departe și că nu faci mare brânză cu el. Eu zic că s-ar putea să faci, nu știu, că oricum ai un frigider în casă, oricum ai niște consumatori care merg tot timpul zilei și atunci ai putea reduce, nu drastic, dar ai putea reduce totuși factura la curent. E greu de comparat. Dar dacă faci chestia asta și nu o să bagi 5600 de lei în hidroelectrica, bagi 5600 de lei într-un sistem fotovoltaic, cu siguranță alea 4 panouri vor deveni 8 panouri. Da? Pentru că sistemul ăsta va așa. Cu siguranță bateriile vor deveni unele mai scumpe și mai competitive, da? La fel de bine putem să vedem aici pe site, nu le fac reclamă neapărat, dar puteți vedea la acumulatori. Uite, acumulator de litiu-ion undeva la 7300, chiar la 5700 cel mai ieftin, cred că ăsta este 5700 cel mai ieftin acumulator, nu e pe stoc în momentul de față, dar se mai găsește pe piață, da? Așa mai departe. Bineînțeles, poți merge și pe varianta cu plumb. V-am zis, eu nu o recomand, da, e o variantă, dacă nu ai bani, că bugetul e limitat, nu mai există cea mai bună variantă, există cea mai ieftină variantă. A, așa, dar acum vă las pe voi în comentarii să-mi spuneți voi ce ați alege, acțiunea hidroelectrica sau să aveți propriul sistem fotovoltaic. Și încă o dată menționez clar, ca să știe toată lumea, nu e vorba de cei care deja au sistem fotovoltaic, da? Dacă ai deja un sistem fotovoltaic de 4, 5, 6, 7 kW, dacă nu și mai mult, atunci nu mai ai ce să mai iei panouri, nu mai ai ce să mai iei. De la 7 kW în sus, doar dacă ai mașină electrică, poți să zici că vrei să mai iei panou și să mărești sistemul. Și atunci, probabil, hidroelectrica este o variantă. O variantă, pentru că sunt multe alte variante pe bursă. Nu vreau să discut astăzi foarte mult de variantele cu bursă, vreau să discut partea de partea tehnică, da? Ce înseamnă un sistem fotovoltaic de 5-600 de lei. Dacă ești interesat de a ști mai mult despre bursă, lasă-mi link, lasă-mi în comentarii un... lasă-mi un comentariu jos că vrei să spui de mai multe despre bursă și îți voi lăsa un link unde poți să înveți mai multe despre treaba asta. Cam asta a fost episodul de astăzi. Sper că te-a plăcut. Nu uita că în colțuri apar și episoade mai vechi care sper să-ți placă și alea. Și dacă ai întrebări, orice sugestie de video sau așa, lasă tot așa în comentarii. Răspund la ele și acolo punctual. Fac și video dedicate dacă mi se pare că subiectul e de interes mai mare, de interes pentru mai mulți oameni. Îți mulțumesc pentru că te-ai mai urmărit. Ne reauzim în curând cu un nou clip.